Salutare tuturor și bine v-am regăsit, oameni, la un nou video pe canal. Este vorba despre Call of Duty Black Ops 2. Și înainte să înceapă episodul, v-aș zice să apăsați butonul de like dacă vreți să facem această serie pe canal. Bă, mie unul îmi place puțin joculețul, adică nu că îmi place mai mult, dar nu prea știu eu să joc, asta e drept, știi, nu știu să-l joc, dar învățăm noi. What the fuck? Ăla era lansator de bombe, cine știe ce naiba era. Bun, ne descurcăm cu arma asta, putem să avem mai multe echituri. Uite pe ăla. Vină, măi, nebunule. I-am dat head aproape. Vedem dacă ne permite. Ai, mă, bă, dar ce greu pune armele, frate, să mor eu. Vreau altă clasă. Fraților, să vedem câte like-uri putem strânge și o să... Ok, m-am speriat. Normal că trebuie să mai ai altul din spate. Bă, durează până îl înveți, deci o să-l învățăm pe canal și o să mai fac videoclipuri cu Black Ops 2 dacă strângem like-uri. Ok. Nu, dă ce greu cu spray-ul aici. E ciudat, e foarte greu. God damn it. Aoleu, mă, e greu rău. Dar nu pot, mă, să-i omor, e prea complicat. Hai să văd o altă clasă. Custom 1. Ce arme sunt astea? Bă, n-am mai jucat. Da, logic, trebuia să mor. Frate, ăștia sunt experți, oricum. E... Baza e că ăștia au nivel 50 ceva și am level 5, dacă vă gândiți un pic. Op. Op, și e destul de greu pentru mine să fac față la așa nivele. Oh my god, era unul pe aici unde... Ai, frate, nu mă la nici să-l omor pe ăsta. Bă, nu prea place arma asta. Hai să dau alta. De așa una mai mică. Deci aici, bă, grafica e interesantă. Adică are destui în jocul. Hai să nu balista. Da, logic, logic. Nu știu să joc, deci nu vă luați de mine. Uite, l-am văzut pe unul. Bă, un kill credeam că fac, mă. Un kill credeam că fac. Trage ciudat rău. Hop. Aici o să fie un sniper. Băi, frate, măi, un kill nu pot să fac, măi, e complicat rău. Un kill am făcut și eu, revenge, ieși. Mamă, ce greu trage și asta. Bă, frate, na. Bă, spun, spor l-am învățat, nu? Mie. Ce mă așteptau, mă, ce mă așteptau. Hai să-mi iau o clasă nouă. O să rămân tot pe operativ. Nu știu, sper să vă placă jocul. Și am zis, hai să încerc și eu să fac un videoclip pe YouTube. Eu mi l-am luat, oricum am mult de învățat, deci nu mă aștept să știu sau să... Uite-l. Băi, unul, mă, nu pot să iau ea. Ăștia sar, fac atâtea tricuri și eu abia știu să le lovesc cu arma. S-a terminat. Defeat. Am pierdut, ce am făcut? Fraților, final chem, hai să vedem cum am omorât ăsta. Cred că pe mine m-a omorât atunci, nu. De câtă precizie trebuie să ai, e complicat. Stricuri multe, eu aveam la jocul. Și am zis, hai să fac și un joculeț. Am avut un kill. Și da, nu uitați de un like dacă vreți să facem seria asta. Și vă pup, fraților, pe cap. Așa că, nu știu, pup și like, pa!